Comisia, vă rog. Comisia juridică și cu doamna secretar se retragă pentru a număra voturile. Unde mergem? Da, hai, tot acolo. Haideți la fereastră. Acolo, la fereastră. La aici. Da. Avem rezultatul votului. 21 de voturi pentru, 4 voturi împotrivă și un vot anulat. Reamintesc că avem astăzi și o absență. Vă invit la vot într-o ordine inversă. Vom începe cu doamna Nicoleta Ștefan. Sunt părăși
s-a încheiat, invit comisia, pe doamna secretar și comisia juridică, să treacă la numărătoarea votului. Deci urmă situată. A sosit și rezultatul votului pentru a doua funcție de viceprimar. Într-un total de 26 de voturi exprimate, avem 20 pentru, două nule și 4 împotrivă. Așadar, felicitări! Avem pe umerii noștri o mare responsabilitate, cu toții, atât cu noi, cât și întregul aparat executiv al primăriei. Acela de a aduce la capăt mandatul clar, dar și dificil pe care creștenii ni l-au dat, și acela de a schimba orașul nostru. Noi, cei de la USR Plus, am promis în campanie că vom curăța Ploieștiul și că vom fi vocea ploieștenilor. Consider totuși că acest angajament reprezintă așteptarea pe care cetățenii o au față de toate grupurile consilierilor locale, indiferent de partidul din care fac parte, și de executivul din primărie. Este o mare responsabilitate pe care astăzi mi-o asum la rândul meu, în fața preșinilor și în fața dumneavoastră. Alături de dumneavoastră, domnul primar Volosevici, alături de dumneavoastră, stimați consilieri, îmi doresc să schimbăm fața orașului și peste 4 ani să auzim că ploieștenii se mândresc din nou cu orașul nostru. Consider că trebuie să realizăm o schimbare radicală, să nu ne limităm la cârpi acolo unde sunt
sunt eventuale defecte și să oferim Ploieștiului imaginea unui oraș de secol 21. Vă mulțumesc și mult spor tuturor în activitate. Vă mulțumim frumos, doamna viceprimar, mult succes. Am să încerc să spun și eu câteva cuvinte. Primul rând să mulțumesc ploieștenilor pentru votul din 27 septembrie. Să vă mulțumesc dumneavoastră celor care mi-ați acordat această mare onoare și responsabilitate de a fi viceprimarul Ploieștiului. N-am să vă dezamăgesc pe voi ploieșteni. Am la rândul mi-e deosebită onoare să fac echipă cu cel mai bun primar al Ploieștiului din ultimii 30 de ani. Vom avea în vedere atât lucrurile mărunte care trebuie făcute, cât și proiectele mari, grandioase. Vom fi tot timpul în contact cu cetățenii, pentru că aici este cheia unei bune administrații, contactul permanent cu cetățenii. În ceea ce privește vremurile pe care le traversăm oarecum, vreau să fac un apel la dumneavoastră și în special la consilierii de opoziție. Să înțelegeți că solidaritatea contează foarte mult în aceste timpuri grele pentru întreaga omenire. Sunt convins că experiența dumneavoastră și buna dumneavoastră credință va face ca acest Consiliu Local și această administrație să fie una dedicată ploieștenilor și nu dezbaterilor politice, sterile sau de altă natură. Ar mai fi multe de spus, recunosc că sunt și ușor emoționat și ce să spun, să ne ajute Dumnezeu să facem un oraș foarte frumos. Vreau să îi dau cuvântul domnului primar. Poftiți-ne. Bună ziua. Încheiem o procedură și o să vă spun și care e părerea mea. Suntem 28 de primari, 28 de viceprimari și 28 de consilieri locali. Asta este părerea mea despre modul în care trebuie să ne comportăm în administrație din momentul ăsta. Toți suntem primiși în funcții de ploieșteni, nu are niciun fel de legătură procentul, deci din punctul meu de vedere, toată lumea trebuie să treacă la muncă, la treabă, într-un mod constructiv. Respect pentru orice fel de consilier local, că e viceprimar sau nu. Repet, 28 de primari, 28 de consilier local, 28 de viceprimari. Vă mulțumesc foarte mult! Bun. Mai avem de un articol, articolul 3 de la hotărârea în cadrul cărei suntem acum. Și anume, viceprimarul municipiului Ploiești, domnul, doamna, va exercita calitatea de locuitor de drept al primarului municipiului Ploiești. Aștept de propunere dumneavoastră, doamna Staicu. Îl propun pe domnul Daniel Nicodim. Dumneavoastră? Da. Alte propunere? Avem și alte propuneri? Nu. Ok. În cazul ăsta vă supun la vot. Cine este pentru? Nu. Nu este un lucru. Nu, este o bună persoană. Trebuia să votăm exact că putem vota deschis. Eu. Da? Vă solicit da, să-l ascultăm pe domnul Gare. Mă rog. Și să vă cer permisiunea să votăm deschis. Cine este pentru? Cine este împotrivă? Abține cineva? În cazul acesta reluăm votul și vă întreb din nou cine este pentru ca Dan Nicodim, viceprimarul Dan Nicodim, să exercite calitatea de locuitor de drept al primarului municipiului Ploiești. Mulțumesc. Cine e împotrivă? Dacă se abține cineva? Vă mulțumesc frumos. Articolul 4, direcția administrației publică, juridic contencios, achiziții publice, cu trașe sau ceva cunoștință publică, vorbim de repetiție cu tărere. Da? Dacă permiteți, sunt pentru acuratețe și doar pe n-am terminat. Nu. Cred că ar fi fost util, în condițiile în care stabilește cu hotărâre,
prin dispoziție, doamna secretară, codul administrativ nou impune